Descarcă Antena Sport App, gratuit din App Store și Google Play. Anis Hagi a spus că nu ar alege în niciun caz campionatul românesc. Dumneavoastră l-ați sfătuit sau v-a cerut? Nu. Dar e normal, când un jucător ajunge să joace peste hotare, campionate mai puternice, din punct de vedere profesional e normal, ca să înțelegem că își doresc foarte mult. Nu mai vorbim din punct de vedere financiar, că e cu totul altceva. Deci, sfatul meu este să caute o echipă pe măsura valorii lui și să joace efectivă. Pentru că, până la urmă, cred că lucrul pe care noi trebuie să-l înțelegem foarte bine, atâta timp când jucătorii noștri nu ajung să joace la echipe mari, va fi greu să ne luptăm cu marii Europei. În toate competițiile vei întâlni una, două echipe puternice cu jucători care joacă efectiv, meci de meci, în campionate puternice. Este un lucru foarte important, asta trebuie să fie ambiția jucătorilor noștri, să ajungă să joace în astfel de condiții.